Salutare tuturor! Eu sunt Daniel. Ocupația preferată a mea și a soției mele este aceea de a ne pândi copiii analizând comportamentul lor. În acest video, copilașii noștri, Sofia și Victor, au dat un examen comportamental. La joacă, evident. Haideți să vedem cum s-au descurcat. După cum puteți vedea, locuim la țară și acest aspect ne oferă o libertate deosebită. În concepția noastră, libertatea este unul din ingredientele principale pentru dezvoltarea zdravănă și armonioasă a copilașilor noștri. Astfel că, încă de la începutul copilăriei lor, Sofia și Victor au testat și probat lucruri cu supravegherea noastră, evident, pentru a fi în siguranță, dar descoperind ei înșiși lumea lor distractivă, amuzantă, interesantă, dar și aspră și dureroasă uneori. Lasă, hei! Nu ghem că îți intră zăpada în ochi și te doare! Observăm astfel o inteligență bazată pe experiențe proprii, concluzii simple și stimulăm o creștere viguroasă și sigură. Încă mai avem de lucru, deoarece în fiecare an le repetăm că nu este bine să mănânce zăpadă sau să lingă țurțurii de gheață. Afară de asta, cu o îmbrăcăminte adecvată de iarnă, copiii aceștia au voie să facă tot ce își doresc, experimentând cu mediul înconjurător și cu limitările lor. Observăm aici că prezența noastră a fost detectată, Victor amintindu-și că nu are voie să mănânce zăpadă. Înghețe saliva! Hai mai faci o tură! Haide! Principalul motiv pentru care am ales să locuim la țară este sănătatea noastră și a întregii familii. Sigur, în cazul de față vom avea mai multe haine de spălat, dar asta nu cântărește nimic în comparație cu creșterea sănătoasă și fericită a copiilor noștri. Sănătatea lor vine dintr-o alimentație sănătoasă, cu lapte de la caprele noastre, legume și fructe din grădina noastră, carne de pui și porc din animalele crescute de noi și acestea toate contribuie la imunitatea lor. Cu siguranță observăm la ei mai puține răceli datorită laptelui de capră și în general o stare de sănătate mai bună ca a copiilor crescuți la bloc. Am îngheța la mâini. Uite, aici se vede că e foarte roșu. Și nu știu cum să fac, că mi-e frig acolo. Ți-ai mănușile. Da, dar nu pot, că-mi trebuie ăsta. Păi n-am cum să te ajute, trage ăla până acolo. Și după aia pui, hai să te ajut, hai. 1, 2, 3, 4, 5. Pentru sănătatea lor mentală, considerăm vitale mișcarea în natură, pe dealuri, în copaci, printre animale, de dimineața și până seara, mai ales vara. Acesta este mediul în care ne creștem noi copiii. Asta este ce le putem noi oferi. Pentru o alimentație maxim de sănătoasă, grădina și animalele noastre nu beneficiază de îngrășăminte și otrăvuri, astfel rezultând mai multă muncă. Chiar și așa, rezultatele se văd în sănătatea noastră și a copiilor noștri și merită toată munca și toate sacrificiile. Revenind la comportamentul lor, observăm că, jucându-se împreună, învață respectul față de semeni, învață munca în echipă, răbdarea și învață să împartă lucruri unul cu altul.
În concluzie, cea mai bună protecție ce le putem oferi copiilor noștri este să nu îi protejăm excesiv. Când un copil se lovește și părintele nu face o tragedie din asta sărind speriat, copilul învață el însuși că durerea nu îi place și va fi mai atent să nu se mai lovească. Un copil care nu s-a julit singur de vreme în copilărie, să afle disconfortul trecător al micii julituri, cu siguranță va fi mai nesăbuit, mergând mai tare, inconștient cu bicicleta, să zicem, riscând o accidentare mai gravă. Considerăm astfel copiii noștri suficient de educați și conștienți unul cu altul, capabili să-și poarte singuri de grijă și suficient de maturi să știe că lucrurile nesăbuite aduc accidente și dureri. Dacă ți-a plăcut acest video, te rugăm să te abonezi la canalul de YouTube Orășan la Țară, să ne dai un like și să ne scrii părerea ta în comentarii.